Transilvania Adventure Trophy merge înainte. Concurenții au de înfruntat munții Hunedoarei, piscuri, văi, râuri învolburate și mlaștini. Ploaia din ultimele luni a umflat apele și a transformat solul într-o plăcintă uriașă. Numai că cei peste 100 de concurenți, mai ales străini înnebuniți după off-road, sunt nerăbdători să cucerească sălbăticia tărâmurilor adâncite în păduri peste munte. După 3 zile de concurs, echipajul din Deva ocupă locul 3 în clasamentul general. 6 zile de mocirlă, durere, epuizare și transpirație. La tat e nămol și e extrem de greu. Concurenții înscriși din 18 țări din Europa își plătesc fericiți drunginăturile, rostogolirile, nopțile la cort, întâlnirile cu sălbăticiunile și băile de năroi de pe trasee care nu apar pe nicio hartă. Au fost și cu bune și cu rele, dar una peste alta oamenii sunt entuziasmați, le place. Cu rele, spun, am avut câteva accidente, nu și-au asigurat mașinile și s-au trezit cu ele în vale, fără pilot și copilot înăuntru, deci am avut ieri 3 evenimente de acest fel. Concurenții ajung în tabără epuizați, dar încântați de porția zdravănă de adrenalină, de peisajele superbe, departe de civilizație, de drumurile fără asfalt, pe scurt, de lumea de dincolo de îngrădirile secolului 21. Vă poartă noroc? Da, întotdeauna. Fără el nici nu plecăm. Vă dați seama că poate să nu fie teratrip, stație, dar portul trebuie să fie. O zi lungă, a fost un azimut de 5 km, foarte frumos. O să fie o adevărată aventură pentru cei care n-au GPS-uri bune. Stați bine cu noroiul, văd? Am avut parte și de noroi, nu a fost foarte rău. Am avut o dejantare într-o poziție aproape de răsturnat, a durat mult să ne recuperăm, am schimbat roata, am mers mai departe, am pierdut o oră acolo. Plictisiți de autostrăzile perfecte, străinii vin cu sutele să încerce terenul accidentat al României și ajung aici la volanul unor mașini de teren în care au investit mii de euro dincolo de prețul producătorului. Zi de zi sunt nerăbdători să arunce în luptă monștrii 4x4 pentru a-și măsura puterile. E foarte dificil raliul. În prima zi a fost un sector de drum foarte accidentat și foarte dificil de trecut. Au mai fost și echipaje care au abandonat, dar noi mergem bine deocamdată. Dacă pe teren e nebunie, nici în tabăra off-road nu e liniște nicio secundă. Unii repară, alții spală mașinile. Cea mai mare agitație este însă în bucătăria improvizată în plin câmp. Aici bucătăreasa șefă cu ajutoarele pregătesc mâncare pentru 450 de oameni. Se le pregătesc ciorba de legume românească, tradițională, cartofi țărănești, românești, înăbușiți la soba noastră, foarte frumoasă, grătarul din cotletul de porc, cu salată de varză, sfeclă de roșie, gogoșele. Tatul le place la nebunie și câtorva medici și asistente din Baia Mare. Aceștia s-au oferit voluntar pentru a asigura primul ajutor la această ediție și au avut la ce interveni. What did you eat last night? Did you eat here? No, You couldn't eat? No, couldn't not eat. Okay. E mare? Deci pe copt. Până acum avem în jur de 10-15 cazuri. De menționat este faptul că la această ediție a competiției de la Deva asistența medicală este oferită voluntar. O competiție spectaculoasă în țara lui Dracula, așa este promovat tatul pe site-urile și forumurile de specialitate. Imaginea a prins și de la un an la an, competiția din județ devine tot mai cunoscută și căutată, iar străinii plătesc pe aproape 500 de euro doar la înscriere. Acum tatul este cunoscut ca una dintre cele mai dure competiții din Europa și cea mai spectaculoasă.